Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. În cazul în care vă întrebați de ce am vocea atât de ciudată și vorbesc dubios, ei bine, este pentru că în weekend mi s-a spart o măsea, a trebuit să merg la dentist și multe alte povești. Dar nu despre asta vorbim, ieri am spus nu despre asta vorbim. Trecem de la laptopuri și la un build de gaming pe Mediaxa Light Gaming, dar de data aceasta avem un procesor i3 8350K, o placă video, un 1050 Ti și 8 GB RAM. 8 GB RAM single channel, iar placa video are o memorie de 4 GB. Până să faci acest setup de Windows, pentru că este proaspăt venit din cuptor acest calculator, mă rog, nu l-a pus nimeni în cuptor, dar trecem peste. Hai să vedem ce alte piese mai găsim înăuntrul carcasei. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Răcirea procesorului este asigurată de un ventilator Silencium PC Spartan 3. Placa de bază este de la Gigabyte, model H310M, socket 1151V2. Tot pe aceasta mai este montată plăcuța RAM ADATA XPG Gaming de 8 GB, ce rulează cu o frecvență de 3000 de MHz și placa video Palit cu două ventilatoare și chipset grafic GTX 1050 Ti. Ca spațiu de stocare avem clasicul HDD Seagate Barracuda de 1 TB. Componentele sunt alimentate de o sursă Intertech Energon de 550W și sunt asamblate într-o carcasă Trust ce are panoul lateral din plexiglas. Ca accesoriu pentru aceasta mai avem și un ventilator Gamdias Aeolus E1 cu iluminare roșie. Bun, înainte să mergem mai departe către testele sintetice și bineînțeles gaming, aș vrea să vorbesc puțin despre acest sistem. Sincer să fiu, cumva am pornit cu o prejudecată, având în vedere că ai un i3 și i3, cu toții știm că seria i3 nu este atât de puternică și nu este atât de, nu știu, indicată pentru gaming. Însă, cât timp am făcut setup-ul calculatorului, cât timp am instalat drivere, cât timp am instalat softuri și jocuri și așa mai departe, am observat că se mișcă destul de repede. Și sincer am rămas destul de surprins în ideea în care totuși i3-ul, când stai să te gândești, era un procesor pentru calculatoare sau mai bine spus sisteme slăbuțe sau sisteme de office, home, ceva, să vezi filme și nu erau pentru uzine, ca să zic așa, de calculatoare. Însă, având în vedere că rulăm pe un HDD, nu pe un SSD, uite, pornesc Firefox-ul, era închis, s-a deschis destul de rapid. Hai să pornim și Edge-ul, pe care nu-l folosește absolut nimeni. Căutăm ceva și deschidem și Firefox-ul. Ok, se mișcă foarte rapid. Ia, ce să mai deschide pe aici? Hai să ne uităm prin setări, de obicei setările se deschid foarte greu. Cu toate acestea s-a deschis foarte rapid. N-a stat prea mult să se gândească să-mi deschidă setările. Ia, Explorer-ul instant, deci se mișcă aproape instant. Imaginează că s-ar mișca și mai repede cu un SSD. Însă, totuși trebuie să ținem costul sub 3000 de lei, deoarece acest sistem se găsește undeva la 2800 de lei. Așadar, bine tu Intel, sincer, nu m-am gândit că o să am pe mână un procesor de la Intel sub 1000 de lei separat, care să fie atât de bun. Trecem mai departe, hai să ne uităm cum s-a descurcat în Firestrike placa grafică. Avem 6600 scorul general și 7679 scorul pentru placa grafică. În TimeSpy avem 2464 cu 2341 pentru placa grafică și în Cinebench am scos 641 de puncte. Ceea ce mi se pare că este un scor decent, adică sunt multe, dacă stai să te gândești, sunt multe laptopuri cu procesoare mai puternice pe hârtie decât acesta și care nu ajung la scorul acesta. Bun, haideți să ne jucăm și Fortnite. Am pornit jocul și cumva nu s-a încărcat extraordinar de repede cum ar fi în cazul unui i7 sau un Ryzen 7, însă nici măcar nu mă deranjează faptul că a trebuit să aștept câteva secunde în plus, să spunem. Hai să vedem și setările. Totul este dat pe far și high, deoarece am testat mai devreme și în Epic, cumva mai scădeau, erau 60, 50, 25 și practic nu-mi convine chestia aceasta. Așadar, hai să ne jucăm pe high. În momentul acesta suntem pe insula aceasta. Ok, avem între 70 și 80 de cadre pe secundă, însă jocul nu a pornit.
dar sunt foarte mulți player pe aici prin zonă. În momentul acesta chiar nu are lag deloc. Ok, acum este momentul adevărului. Hai să ne parașutăm și noi pe undeva pe aici. Să sperăm că nu vin foarte mulți jucători după noi. Ok, în momentul acesta trebuie randată toată harta, pentru că mă uit la ea. Am între 60 și 70 de cadre pe secundă. Acum văd că sunt peste 75. Ok. Procesorul are 50 de grade în proporție de aproximativ 90% utilizare, iar placa grafică este la 63 de grade și văd că stă constant la 63 de grade și este folosită în proporție de 99%. Văd că are mici variații. Ok, în continuare avem peste 70 de cadre pe secundă, ceea ce mi se pare foarte interesant pentru acest sistem. Totuși, dacă stai să te gândești, practic e un sistem de gaming în toată regula. Nu stai să te gândești light gaming sau ceva de genul. Adică eu personal, fiind o persoană care nu se joacă atât de des pe calculator, sincer, calitatea grafică mă mulțumește. Pot să mă joc Fortnite sau să învăț să mă joc Fortnite absolut liniștit. Nu trebuie să stau să tot modez ceva la calculator ca să am o rată constantă de cadre pe secundă. De asemenea, inclusiv temperatura procesorului în momentul acesta este destul de bună, este sub 50 de grade. Și placa grafică este la 63-64 de grade. Nu avem throttling, nu avem lag, nu avem absolut nimic. Desigur, jucăm la o rezoluție Full HD și din nou, cum am spus și în videoclipurile anterioare, majoritatea se vor juca la o rezoluție Full HD pentru că ecranele 2K sau 4K sunt destul de scumpe. Am pornit și PUBG, dar înainte de toate, hai să ne uităm puțin la setări. Mergem așa, în modul full screen, 1920 pe 1080, nu avem limită de FPS-uri. Totul este dat pe high, în afară de post-processing și shadows. Însă, hai să le dăm și pe acestea pe high și după aia le modificăm după ce ne parașutăm din avion. V-Sync-ul, bineînțeles, este off, motion blur-ul și sharpen l-am dat pe off, dăm apply și acum așteptăm să pornim. În momentul acesta în care ne uităm pe hartă, avem între 80 și 90 de cadre pe secundă. Acum când ne uităm direct în jos am scăzut la 60 și mai puțin de 60. A avut un drop acolo la 40 fix. Hai să ne fuțim pe aici să vedem cum se comportă jocul. Momentan, chiar dacă avem așa spike-uri în rata de cadre pe secundă, nu avem lag, ceea ce îmi place foarte mult. Nu se blochează, nu se accadează. Hai să aterizăm mai repede să vedem cum se comportă și texturile. Ok, în momentul acesta am aterizat. Avem între 60 și 70 de cadre pe secundă. Placa grafică este la 65 de grade și este folosită în proporție de 90-99%. Din nou are spike-uri. Hai să mergem pe aici să ne plimbăm și să sperăm că nu mi-au un headshot de la unul. Deși n-am văzut pe nimeni să aterizeze aici. Sper că n-a aterizat nimeni aici. Zici că am pornit din nou un alt match. Suntem pe Miramar acum și avem 60 de cadre pe secundă. Procesorul stă în 52 de grade Celsius, cam aceasta ar fi media, să spunem. Variază de la 40 la 50 și este folosit în proporție de 50 și spre 60%. Placa grafică stă la 99% și are o temperatură de 66 de grade. Cu toate acestea, dacă mai scazi din setări și le dai pe medium, o să ai niște rate de FPS-uri ceva mai mari. Însă, din perspectiva acestui joc, când totul este dat pe high, chiar și așa, și procesorul, dar și placa grafică se descurcă foarte bine. Nu am lag, nu am întreruperi, nu am sacadări și practic experiența de gaming este neîntreruptă. Așadar, nu am ce să comentez nici la capitolul acesta. E bine, am pornit și GTA 5 și hai să ne uităm de aici de sus. Selectăm acesta cu Ignore Suggested Limits pentru că nu vrem chestii sugerate de joc. Hai să dăm aici pe Full HD, 1920 pe 1080.
aspect ratio, refresh rate 144 de Hz, că avem monitor de 144 de Hz, FXAA on, MSAA off. Asta, hai să vedem pe X2, să vedem cum se mișcă. Nvidia, deci dăm on, vesting off, nu. Population density este dat la maximum, population variety și distance scaling este dat la maxim, totul este texture quality. Hai să le dăm pe toate pe high mai întâi să vedem cum. Reflection MSA, hai să-i dăm pe X2, high, high, motion blur, nu vreau motion blur, X, hai să lăsăm pe X2, high, totul este dat pe high și bineînțeles pe X2 mergem în full screen, 1920 pe 1080, bun, după ce și-a dat restart jocul, mergem pe high și avem 70-80 de cadre pe secundă. Procesorul stă în 52-53 de grade Celsius, folosit în proporție de 90-88%. Acum a sărit spre 100% și văd că rămâne la 100%. Ba, nu rămâne la 100%. Okidoc. Placa grafică stă în 52 de grade și este folosită în proporție de 96%, variază între 80 și 96-98%. Ei, tu stai să iau un taxi. Nu, chiar nu voiam să iau un taxi. Ești de aici. Nu, vin înapoi. Ei. Așa, bun. De ce nu este zi? Ups. Se pare că am cauzat un accident. Dă mașina ta. Haide, dă mașina. Vreau să mă plimb. Ok, texturile arată foarte bine, jocul se mișcă foarte bine, nu am frame drop-uri și bineînțeles nici nu saccadează, nu se întâmplă absolut nimic, deci gameplay-ul este foarte fluid, chiar dacă procesorul câteodată rămâne mai mult de 2-3 secunde în 100%, nu cred că este vreo problemă. Am crezut că suflă cald, dar nu suflă cald, așa am vrut eu. În continuare avem undeva între 80 și 90 de cadre pe secundă, ceea ce mi se pare foarte interesant. Deci, bine tu, Intel 8350K și viteză putere. Haide să mergem la drum. Yay! Ok. Până la urmă, în ceea ce privește GTA 5, îmi place foarte mult cum se mișcă pe acest sistem. Am peste 60 de cadre pe secundă. Probabil există undeva zone pe hartă unde o să scadă sau o să aibă un frame drop, însă nu mi se pare ceva agravant sau ceva de luat în considerare, având în vedere că experiența de gameplay chiar este neîntreruptă din acest punct de vedere. Haideți că am pornit și Battlefield 5. Ideea e următoarea. Nu i-am făcut absolut deloc setări. Cum a pornit jocul, i-am dat play și în momentul acesta am undeva între 40 și 50 de cadre pe secundă. Hai să vedem ce setări avem. Options, gameplay, video. Ok, full screen. Mergem pe 2K. Hai să-i dăm și noi Full HD ca oamenii. DirectX 12 enabled and off. High Dynamic Range, lăsăm pe auto, frame limiter, nu ajungem la 200. Așa, custom, texture, quality. Hai să le dăm pe toate pe mediu să vedem. Deci, am dat de rezoluție la Full HD în momentul acesta pentru că mai devreme rula în 2K. Și deja avem 70-80 de cadre pe secundă, bineînțeles cu detaliile date pe mediu. Și chiar și așa și cu detaliile date pe medium, jocul arată foarte bine. Trebuie să fii foarte cârcotaș ca să conteze asta pentru tine. Hai să ne plimbăm pe aici. Bineînțeles nu avem RTX, așa că nu o să avem acele reflexii frumoase. Poate mi-e dă avionul ăsta. Dar eu nu am să o iau de la avion, pentru că fug și sar pe câmp. Bun,
Procesorul stă în 54-55 de grade Celsius, este folosit în proporție de 100% și da, cred și eu, deoarece acest joc este destul de demanding pentru procesor, dar și pentru placa video. Aceasta stă în 63 de grade Celsius și este folosită în proporție de 98%. Ei bine, și din punctul de vedere al acestui joc, totul decurge liniștit, totul decurge foarte fluid, gameplay-ul este neîntrerupt și practic sunt chiar foarte impresionat și de procesor, mai mult de procesor decât de placa grafică, pentru că placa grafică știu că era o placă mai mult decât decentă și este o placă mai mult decât decentă, însă nu mă așteptam ca procesorul să țină pasul atât de bine cu ultimele jocuri. Mă rog, PUBG nu este chiar ultimul joc, însă este, e bine să spunem că nu este chiar atât de bine optimizat. Așadar, pe o mașină cu un procesor mai slăbuț, există posibilitatea să nu ai astfel de performanțe. Dar mai stai puțin, dacă mai ții minte, acum câteva episoade ne-am jucat noi Metro Exodus și pentru cine comenta cu RTX On, practic câștiga un cod pentru acest joc Mocha, pe degeaba. Așadar, hai să mergem aici să ne uităm la acel clip. Intrăm pe canalul nostru, punem aici video ID, dăm paste, filter RTX pauză on și acum dăm search. Ăștia sunteți voi, 148 de persoane care mi-au comentat cu RTX on și bineînțeles alte detalii. În momentul acesta apăs randomize și câștigătorul va fi afișat pe ecran, așa că mult noroc tuturor. Randomize Alex Bogdan. Așadar, Alex Bogdan, nu uita să iei legătura cu noi pe pagina noastră de Facebook, intri în legătură cu noi și noi îți vom trimite acel cod pentru Metro Exodus. Așadar, felicitări pentru că ai participat la acest concurs și bineînțeles felicitări că l-ai și câștigat. În concluzie, avem pe masă, sau mai bine spus, avem pe birou un sistem de gaming light, ce-i drept, pentru că așa este și în numele acestuia, însă m-a impresionat foarte mult procesorul. Și de ce spun acest lucru? Avem un i3, generația 8-a și este un procesor K, adică un procesor pe căruia îi poți face overclock. Însă nu-ți imagina că poți să faci un overclock cum poți cu un i7 sau un i9. Însă ai posibilitatea să-i mai dai un boost acolo în funcție, bineînțeles, și de răcirea pe care o ai tu. Asta ca să ai un sistem stabil. De asemenea, pe site-ul nostru există și variante cu AMD 1600. Însă, e bine, aici e cu dus și întors. Acest procesor este mai bun decât 1600, însă acel build are placa grafică mai bună, iar acesta are procesorul mai bun și placa grafică un pic mai slăbuță. Dezavantajul este că e un quad-core cu 4 thread-uri. Așadar, în momentul în care vor fi aplicații optimizate pentru multithread, acest procesor o să scârție puțin. Nu-ți imagina că o să ai o lipsă de performanță totală, însă nu se va descurca la fel de bine ca acele procesoare care sunt 6 cu 12 sau 8 cu 16 și așa mai departe, 6 cu 6 sau 8 cu 8. Dacă ai lua în considerare un build cu AMD, seria 1000 și seria 2000 folosesc exact același socket. Inclusiv seria 3000, cei de la AMD au spus că e posibil să aibă în continuare AM4. Așadar, unii producători de plăci de bază pot să lanseze update-uri de BIOS pentru a suporta noile procesoare care apar pe piață. Chiar dacă au același socket, e posibil să există mici incompatibilități. Însă, în cazul în care ai un calculator, sau mai bine spus, ai o placă de bază de la Asus sau Gigabyte sau MSI și așa mai departe, adică producători mai mari, dacă ai lua în considerare un upgrade la procesor, să spunem de la seria 1000 la seria 2000, să spunem că ai vrea să ții un 2700, e bine, este ceva mai ieftin decât dacă ai trece de la acest i3 la un i5 tot K, adică tot
cu posibilitatea de overclock. Practic este un mix de avantaje și dezavantaje în funcție de stilul tău de a folosi un calculator. Mie personal îmi place acest i3 pentru că este foarte fâșneț, se mișcă foarte repede și prin aplicații și în momentul în care stau să mă gândesc, bă, ok, nu mă joc eu foarte mult pe calculator, dar în cazul în care vreau să mă joc, pot să am o rezoluție Full HD și pot să am ultimele jocuri la un nivel de detaliu mai mult decât decent. High sau mediu, sau mai bine spus medium spre high, în funcție de setările fiecărui joc, sau mai bine spus cum îți faci setările în fiecare joc. Aș lua în considerare într-un viitor un upgrade la RAM. De ce? Pentru că aș vrea să am dual channel și în momentul în care ai dual channel mai câștigi câteva FPS-uri în joc și bineînțeles RAM-ul este mai optimizat, sau mai bine spus usage-ul RAM-ului este mult mai optimizat. Așadar, rămâne la atitudinea ta să iei o decizie în ceea ce privește un sistem de gaming de buget. Eu am fost Dragoș, până data viitoare nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile, prețuri actualizate, bineînțeles linkuri către acest sistem, dar și alte sisteme de AXA. La revedere!